te mai urca acolo. Lasă, lasă. Mami, nu te sui pe ea? Bau. Cine e Adela? Pui voltă. Pui cu bolul ăsta. Uite-te, sperie-o pe Adela. Cum o sperie pe Adela? Nu știi. Așa, așa. Uite, uite pe Andrei, uite pe Andrei, uite pe Andrei. Fugi la el. Lipitare ești, mă. Scapă, mă, de tine. Dansează acolo pe canapea? E complicată treaba acum. Hai. Hai, mami, dă-și din funduleț. Ce, mamă, că ai amețit. Cam. Mama, hai, o să cazi. Bate și din palme? Bate pomoare. Încet, mama. Ce chine talentul. S-au urcat la tine în brațe, tati. Așa îi place. Abia te-ai urcat. Te filmează, tati. Zăbește acolo. La cameră. O să te spune aproape, ia plecați de aici. Uite la Andrei. Fuga pe canapea. Fuga, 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 fuga. Fuga, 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 fuga. Oh! Măi. Fuga, fuga. Fuga pe canapea, tati. Opa, sus. Hai să ne vedem. Lasă. Hai. Freacă bine. Uite-te pe unde alergi. Ușor. Încet. Au fost. Au fost, mă. Hai că adorm mai repede în seara asta. Fuga. Trebuie să mai crești, iubita. Așa. Ai văzut că o scoată din cap? Ce mergi, tati? Pupă pe Andrei, pupă! Nu bate! Nu pe fund, totuși. Stai, ai răbdare. Fie că îl caut să-l pupe. Ce-ți rugate, Andrei? Calu, mama, da? Am înțeles cadou. Ia uzi, Calu. Ia vreau să-l pupe. Hai, pupă-l. Ai dreptate. Pupă-l. Acolo. Ce? Am văzut ce a observat. Da, mami. Fuga. Aici e jos. Mami, nu. Oh! Stai că acum au venit și pe filmea. Jos. Jos, tati. De jos. Ușor. Adela.
Stai acolo, stai acolo. Băi. Au! Wow, alo, ce-o luam bot. Hai, dă bușele, hai. Așează-te la mișto, hai. Dă bușele, hai. Bă, într-o fel trebuie să ideea să-l bați peste fund aici. Nu mai rude, nu e? Nu. Nu, mamă. Pupa, pupa. Să nu mai râdem, da. Uite. Hai, te și pupă. Uite, de aici și un pic lucru. Da. Gata, te mai odihnești? Mai bei un pic de apă? Da. Adela, bei apă? Ia uzi. Vrei apă, mami? Uite, ia, uite. Ne hidratăm? Ia, stai, să pun pauză.